Hello, dragilor! Mă bucur să vă revăd și mulțumesc că sunteți din nou pe pagina mea de YouTube și că vizionezi acest video. Dacă ești nou aici pe pagina mea de YouTube, eu sunt Ana și sunt super pasionată de fitness, de o viață cât mai activă, de o viață cât mai sănătoasă. Așa că dacă ești interesat de unul din aceste subiecte, ești pe pagina corectă. Nu uita să te abonezi la pagina mea de YouTube ca să nu ratezi niciun video, pentru că sunt aici aproape zilnic cu videouri și antrenamente pentru voi, ceea ce includ alimentație sănătoasă, informații de fitness și antrenamente. Așa că nu mai vreau să ratezi niciunul din aceste subiecte, pentru că te voi ajuta să obții corpul dorit. Nu uita să apeși pe acel clopoțel ca să primești notificare de fiecare dată când postez un video și nu uita să dai like acestui video dacă crezi că te-a ajutat sau dacă crezi că îți va fi de ajutor pe viitor. Haideți să începem acest video și să vă spun despre ce este vorba. Astăzi vă voi explica cum și ce ar trebui să mănânci, cum ar trebui să arate alimentația ta atunci când vrei să slăbești și ce produse poți să folosești care sunt benefice pentru tine. Înainte să începem, trebuie să știi că atunci când vrei să slăbești, ai nevoie de o combinație între sport și dietă. Asta înseamnă că dacă nu poți să ai o dietă foarte corectă, trebuie să te asiguri că mănânci măcar 50%, 60% sănătos și să faci sport măcar o oră pe zi ca să poți să ai rezultate cât mai vizibile. Asta este ceea ce sugerez eu, nu trebuie să mănânci 100% corect, însă încearcă să te ambiționezi și să mănânci cât mai corect pentru că vei avea rezultate cât mai bune. Așa că sper că videoul de astăzi te va ajuta să-ți iei niște idei, să te inspiri și să începi un stil de viață mai sănătos împreună cu mine și dacă ai nevoie de mai multe idei de alimentație sănătoasă, vei găsi link în descriere sau poți intra pe pagina mea de YouTube, unde vei găsi playlist, idei de mâncare sănătoasă, acolo postez informații și alimentație sănătoasă pentru voi. O mare problemă atunci când vine vorba de slăbit nu sunt antrenamentele. Am observat că oamenii chiar iubesc și se antrenează foarte des și problema lor este ceea ce mănâncă. Pe lângă faptul că te antrenezi o oră, 2, 60 de minute pe zi, trebuie să ai o alimentație corespunzătoare ca să poți să ai rezultate. Pentru că antrenamentele tale nu vor da rezultate foarte bune dacă alimentația ta nu este foarte corectă. Încearcă să renunți la tot ce nu este necesar să consumi, cum ar fi sucuri, cum ar fi dulciurile, sau le poți înlocui cu alte lucruri sănătoase. Asta fac eu, înlocuiesc ceea ce vroiam să mănânc înainte cu ceea ce mi se pare sănătos și în același timp să ofer organismului meu niște beneficii. Asta este cel mai ușor și asta mă motivează cel mai mult atunci când știu că ceea ce mănânc, de fapt, mă ajută pe mine să am mai multă energie, să arăt mai bine, să am o gândire mai bună, să funcționez mai bine și să fiu mai energică, pentru că asta este ceea ce am nevoie, foarte multă energie. Acum, ca să ai o alimentație corespunzătoare pentru atunci când vrei să slăbești, nu este foarte greu, însă am observat că oamenii chiar își doresc să încerce anumite diete pe care le-au văzut la nu știu cine, nu mânca carbohidrați pentru o săptămână, mănâncă câte un măr pe zi, bea doar apă, nu mânca deloc. Toate acestea sunt diete pe care oamenii le țin pentru o săptămână, 2, 3, maxim o lună, 2, dar după aceea ei se reîntorc la ceea ce mâncau înainte și rezultatele pe care le-au obținut pe parcursul acestei diete nu mai sunt acolo, pentru că este un rezultat pentru o perioadă. Însă, eu vreau să vă explic și să vă spun ce trebuie să mâncați ca rezultatul vostru să fie pe lungă durată, pentru că asta este ceea ce ne dorim și nu ne dorim să stăm fit pentru o zi, 2, 3, o săptămână sau să slăbim 5 kg într-o săptămână, iar apoi să le punem înapoi într-o zi. Nu este ceea ce ne dorim, așa că o să vă explic acum cum și ce ar trebui să mănânci ca să poți să ai o alimentație corectă și în același timp să ai rezultate pe lungă durată. În primul rând, am observat că oamenii, de cele mai multe ori când vine vorba de slăbit, taie absolut toți carbohidrații de pe lista lor, nu mai mănâncă carbohidrați absolut deloc, nu mai mănâncă grăsimi absolut deloc. Li se pare ceva anormal să mănânci carbohidrați sau grăsimi atunci când vrei să slăbești, pentru că te vei îngrășa și nu vei avea rezultate. Însă este o mare greșeală pe care o faceți cu toții. Atunci când vrei să slăbești, nu trebuie să tai carbohidrații, nu trebuie să tai grăsimile, nu trebuie să tai proteinele, nu trebuie să tai nu știu ce și pur și simplu trebuie să le mănânci pe toate într-un mod moderat,
Asta pentru că corpul tău are nevoie de ele și fără ele tu nu vei avea rezultate. Corpul tău are nevoie de energie și energia o ia din carbohidrați, din grăsimi. Proteinele au și ele un rol foarte, foarte important în organismul tău pentru recuperare, pentru creșterea masei musculare și multe, multe alte beneficii. Așa că toate acestea trebuie să le consumi și să le adaugi în alimentația ta, plus fibrele care sunt foarte importante și ele. Vă rog din suflet, din tot sufletul meu, atunci când vrei să slăbiți, nu mai tăiați carbohidrații de pe lista voastră. Pentru că pur și simplu îți tai șansele de a slăbi. Faptul că tu tai carbohidrații și grăsimile de pe lista ta de alimente atunci când vrei să slăbești, pur și simplu îți tai 50% din șansele tale de a slăbi. Vrei să-ți spun de ce îți tai 50% din șansele tale pentru a slăbi? Pentru că tu îți iei energie din carbohidrați, din grăsimi și dacă nu consumi aceste alimente, cum îți vei lua energie și cum vei fi capabil să duci acest proces până la sfârșit? Cum vei fi capabil să te antrenezi sau să ai o stare bună, să menții acel stil de viață sănătos și să te antrenezi zilnic, să fii pozitiv că vei reuși și că vei avea rezultatele dorite. Pur și simplu faptul că tu nu mai mănânci carbohidrați, nu mai consumi grăsimi, nu mai consumi aia și aia, nu te ajută cu nimic, ba chiar te trage în spate. Un sfat din partea mea, ține cont că aceste surse sunt necesare pentru organismul tău și trebuie să le oferi, altfel tu nu vei avea rezultate. Ideea este să-i consumi în cantități moderate, la fel ca toată mâncarea pe care o consumi atunci când vrei să slăbești, trebuie să o consumi în cantități moderate și să te axezi mai mult pe carbohidrații buni, pe grăsimile bune, pe proteinele bune, pe fibrele bune. Asta este toată ideea și asta este ceea ce fac eu în general. Îmi iau toate aceste surse din alimente sănătoase. Îmi iau carbohidrați buni, îmi iau fibre bune, îmi iau grăsimi bune, îmi iau proteine bune. Toate acestea sunt importante pentru organismul meu, știu că am nevoie de ele și de aceea le consum zilnic, zilnic, zilnic. O să vă spun câteva idei pentru fiecare grupă în parte, o să vă dau idei de carbohidrați pe care îi poți folosi, de proteine, de grăsimi și de fibre sănătoase, iar tu poți să îți formezi o alimentație cât de cât corectă cu aceste informații. Ideea este că vreau să vă explic, înainte să vă spun despre carbohidrați, proteine și așa mai departe, exemple, vreau să vă explic încă un lucru pe care îl poți face atunci când vrei să slăbești și cum să ai o alimentație sănătoasă. Înainte am făcut un video pe pagina mea de YouTube despre cum să-ți împarți farfuria corect și am desenat cu o cariocă unde să spui proteinele, carbohidrații, grăsimi și altele. Această farfurie pe care am desenat-o în acel video te va ajuta foarte mult ca să-ți împarți alimentele și să ai o alimentație mai sănătoasă și acela este procesul pe care îl urmez eu de fiecare dată când îmi fac mâncare. Ideea este că pe farfuria ta de fiecare dată când te așezi la masă trebuie să ai carbohidrați, trebuie să ai carbohidrați buni, trebuie să ai proteină, adică proteină bună, trebuie să ai grăsimi. Grăsimile le poți lua dintr-un snack mai târziu, o să vă zic imediat grăsimile pe care le-am ales să vi le spun și le poți lua mai târziu sau chiar când gătești. Și trebuie să ai pe farfuria ta, foarte, foarte important, o mare parte de legume, pentru că de asta ai tu nevoie atunci când vrei să slăbești. Aceia sunt carbohidrați sănătoși și aceea te vor ajuta să ai energie zilnică, așa că încearcă la fiecare masă de-a ta, cum ar fi prânz sau cină, pentru că la micul dejun de obicei avem un mic dejun mai ușor, un smoothie din fructe care te va ajuta să ai energie pe parcursul dimineței, așa că îți recomand 50-60% din farfuria ta pentru prânz și cină să fie cu legume, cum observ și în videoul pe care vi l-am spus mai devreme, că o să vi l-am lăsat de fapt, iar restul de 50% să fie cu proteină, fibre sau grăsimi. Grăsimile le poți folosi atunci când gătești, poți să folosești grăsimi naturale, cum ar fi ulei de cocos, ulei de măsline sau poți să-ți iei grăsimi din mâncarea pe care o mănânci, cum ar fi peștele, somon sau sunt foarte multe idei de unde poți să-ți iei grăsimi naturale. Important este să-ți iei aceste surse din alimente cât mai sănătoase, asta este toată ideea. Pe asta o susțin și asta o să vă spun de fiecare dată, alimente sănătoase, toate sursele de care ai nevoie, pentru că așa te simți cel mai bine și nu vei simți nevoia că ai nevoie de mâncare din altă parte, cum ar fi fast food, cum ar fi
nu știu, dulciuri, cum ar fi toate porcările din lume. Așa că acest video are legătură cu videoul anterior și trebuie să îl vizionezi pe acela ca să poți să îți formezi o alimentație sănătoasă cu alimentele de astăzi. O să începem cu proteinele. Proteinele sunt ceva necesar pe care trebuie să le consumi și foarte mulți dintre voi mă întreabă dacă consumând proteine atunci când vrei să slăbești, o să te îngrași. Dacă nu consumi proteine, dacă nu consumi carbohidrați sau altceva, ce o să mai mănânci? Trebuie să le consumi pe toate, pentru că dacă îți elimini aia și aia și aia, ce mai rămâne? O să mănânci aer pe care nu prea ai cum să-l mănânci. Ideea este să consumi cantități moderate, mănâncă până te simți că nu-ți mai este foame, nu să te simți full și ideea este să consumi alimente sănătoase. Ține cont de aceste două reguli și vei avea succes în ceea ce faci. Cantități moderate, alimente sănătoase. Este foarte simplu, nu știu de ce toată lumea face acest lucru foarte complicat, simplu și ușor. Cantități, alimente, foarte ușor. Două cuvinte, ține minte și te vor ajuta. Acum, de unde trebuie să-ți iei proteinele? Sunt foarte multe surse de proteine, nu trebuie să apelezi neapărat la shake-uri proteice, însă este o sursă bună atunci când nu poți să-ți iei proteina din alimente, când știi că nu ai timp să îți gătești sau vrei să-ți faci doar o mâncare rapidă și știi că nu ai timp să stai să gătești în bucătărie, să-ți pui acolo proteină în farfurie, shake-ul proteic este ceva foarte bun după antrenament sau în timpul zilei când te simți ok. Așa că sunt foarte multe surse de proteină, însă o să vă spun doar câteva aici, să vă dau câteva exemple. O să vă las și o poză aici în colț pentru fiecare produs pe care o să-l spun, ca să îți faci o idee, să-ți fie mai ușor și să înveți mai multe din acest video. Proteinele despre care vreau să vorbesc, prima dată sunt legumele. Legumele sunt o sursă foarte bună de proteine și acum mă refer la anumite legume. Mă refer la fasole, care este o sursă foarte bună de proteină și poți să o consumi și în cazul în care nu consumi carne, așa că poți să-ți iei proteină din fasole sau poți să-ți iei proteină din mazăre, care este o altă sursă foarte bună de proteină, așa că chiar dacă nu consumi carne, poți să-ți iei o sursă de proteină din alte alimente. Acolo sunt și alte legume din care poți să-ți iei proteină, însă acestea sunt mai bogate în proteine. Următoarea sursă de proteină pe care o poți consuma ca și un snack sau poți să o consumi, nu știu, în smoothie-urile tale sau poți să o consumi în mâncarea ta, depinde ce mâncare mănânci sau cum îți gătești, sunt mixed nuts și asta include nuci, migdale, nuci caju, sunt o sursă bună de proteină, o sursă naturală și foarte bună pentru organismul tău, însă din nou fii foarte atent cu aceste produse pentru că sunt bogate în calorii și nu ai vrea să consumi foarte multe calorii atunci când slăbești, așa că nu sări pe o pungă de nuci să mănânci nuci pentru că sunt bogate în proteine. Nu, trebuie să consumi undeva la 20-30 de grame pentru o gustare formată din mixed nuts, cum ar fi nuci, migdale sau altele. Așa că să nu mănânci o pungă întreagă nu este ok. Încearcă să consumi o gustare pe zi din aceste mixed nuts pentru că sunt bogate în calorii și nu ai vrea să adaugi foarte multe calorii la dieta ta atunci când vrei să slăbești. Următoarea sursă de proteină este peștele, care este ceva wow și îl iubesc. Eu personal mănânc pește de aproximativ 5 ori pe săptămână, cel puțin 5 mese pe săptămână de ale mele conțin pește, pentru că îl iubesc, este o sursă foarte bună de proteină, este ușor de digerat și mă simt foarte bine atunci când mănânc, mă simt mai ușoară, nu mă simt foarte plină, nu-mi simt stomacul foarte greu ca și atunci când mănânc pui, de exemplu. Așa că peștele este o sursă foarte bună de proteină și sunt mai multe tipuri de pește pe care le poți consuma, cum ar fi somonul, este foarte bogat în proteine și are și grăsimi naturale, ceva foarte bun. Cum ar fi tonul, este foarte bogat în proteine, poți să-ți iei 25 de grame de proteină doar dintr-o conservă de ton. Eu de obicei folosesc la salate sau doar mănânc tonul lângă ceva ce îmi fac eu acolo, cum ar fi cartofi dulci sau orice altceva, cum ați văzut și în videourile mele, cu idei de mâncare sănătoase. Dacă vrei să vedeți mai multe videouri de genul acesta, o să vă las aici sus un playlist sau să găsiți playlistul în descriere. Așa că peștele este și el o sursă foarte bună de proteină și ar trebui să-l adaugi în alimentația ta dacă îți place peștele. Încearcă să mănânci cât mai mult pește, de asemenea nu este foarte bogat în calorii, adică nu toți dintre ei, unii sunt bogați, unii nu sunt foarte bogați în calorii,
așa că este o sursă bună de proteină, mai ales când vrei să slăbești. Dacă îți place peștele, trebuie neapărat să-l adaugi în alimentația ta. Următoarea sursă de proteină sunt lactatele și de aici poți să-ți iei proteine din ouă, poți să-ți iei proteine din brânză, eu o prefer pe cea feta pentru salate. Poți să-ți iei proteine din iaurt, îl prefer pe cel grecesc pentru că este mai bogat în proteine, așa că poți să-ți iei și de aici proteine dacă ești unul dintre acei oameni care nu prea consumă carne sau pește sau altceva. Așa că lactatele sunt și ele o sursă bună de proteină și eu de obicei le consum dimineața când îmi încep ziua, lapte cu ovăz sau iaurt cu ovăz sau smoothie sau orice altceva, așa că și acestea sunt o sursă bună de proteină. Trebuie să le adaugi în lista ta de cumpărături. Următoarea sursă de proteină este pieptul de pui și de curcan, mi se par ceva wow. Este foarte simplu de gătit. Poți să-ți gătești pentru câteva zile, să ai în frigider niște proteină, să pui în farfuria ta. Este foarte simplu, îți ia undeva la câteva minute să faci pieptul de curcan sau de pui în tigaie sau în cuptor. Este foarte simplu să-ți gătești, ideea este că trebuie să îți dorești să faci acest lucru pentru tine. Sunt foarte multe idei despre cum să-ți faci pieptul de pui sau de curcan și aceea este o sursă foarte bună și bogată în proteine, așa că trebuie să o adaugi în alimentația ta. Iar mai este vita și porcul pe care le poți consuma, însă eu nu le recomand foarte mult atunci când vine vorba de slăbit, pentru că este o carne puțin mai grea, să zicem așa, cel puțin eu o simt mai grea pentru mine și nu sunt fan porc în general. Mănânc vită cu spaghete de obicei, însă nu prea mănânc spaghete, așa că nu prea consum carne de vită și de porc, însă poți consuma și vită și porc dacă vrei să-ți faci câteodată și să îți mai schimbi rutina de mâncat și să nu mănânci doar piept de pui, poți să-ți faci, însă în cantități mai moderate pentru că este o carne puțin mai grea. Acum să trecem la fibre, acelea au fost proteinele, o să trecem la câteva exemple de fibre care sunt foarte importante pentru organismul tău și ai nevoie de ele, au un rol foarte important, mai ales atunci când vrei să slăbești. Una dintre cele mai bune surse de fibre din această lume pe care eu o iubesc și o consum în fiecare dimineață este ovăzul. Vreau să vă zic că mulți oameni au o problemă și nu mănâncă ovăz absolut deloc și asta pentru că au impresia că nu este bun, este foarte simplu, nu are niciun gust, însă crede-mă pe cuvânt. Acum un an de zile, mereu, de fiecare dată când un prieten de-al meu mă întreba să mănânc ovăz pentru micul dejun, eram nu o să mănânc ovăz, cum să spun, n-aș mânca ovăz niciodată în viața mea. Exact asta spuneam de fiecare dată. Mi se pare ceva fără gust. Nu are gust deloc, nu e bun deloc și toate lucrurile rele le spuneam despre ovăz. Și nu știu cum am început să mă documentez, să învăț mai multe rețete despre ovăz și să aflu de fapt că este unul dintre cele mai bune alimente pe care le poți consuma pentru că conține fibre, carbohidrați și proteine. Și ce ai vrea mai mult de atât într-o farfurie. Și de atunci am început să caut rețete cât mai delicioase și vreau să vă spun că am început să mănânc ovăz acum un an de zile și am asta aproape în fiecare dimineață pentru micul dejun, doar pentru că îmi place atât de mult atunci când mănânc, că îmi vine să mai mănânc încă o farfurie. Este una dintre cele mai bune mâncăruri ale mele, vreau să spun. Aș putea mânca ovăz dimineața, după masa și seara și cel mai mult îmi place atunci când mănânc ovăz, mă simt foarte plină. Chiar dacă mănânc în cantități mai micuțe, de obicei mănânc 50 de grame de ovăz la o masă, mă simt foarte plină pentru câteva ore și nu mi se face foame. Așa că ce ai vrea mai mult de la un aliment? Trebuie neapărat să-l introduci pe lista ta de alimente dacă vrei să ai o sursă bună de mic dejun sau chiar prânz, poți să-ți faci și pentru prânz, eu mai mănânc și la prânz, ca să te simți plin și cu energie. Așa că adaugă-l pe lista ta și dacă vrei mai multe rețete pentru ovăz, am destul de multe pe pagina mea de YouTube. Din nou, linkul este în descriere. Următoarea sursă de fibre sunt fructele. Poți să-ți iei fibre din fructe cum ar fi mere, fructe de pădure, pere. Aproximativ toată mâncarea care nu este procesată este bogată în fibre, așa că fructele sunt o variantă foarte bună atunci când vine vorba de fibre. Poți să-ți iei fibre din fructe sau poți să mai iei din ovăz, cum am spus mai devreme, și poți să-ți mai iei fibre din
nuts din nou, cum ar fi nuci, cum ar fi migdale sau nuci caju. Așa că fibrele sunt foarte ușor de luat din gustări. Eu de obicei îmi iau fibrele din gustări sau din micul dejun. Haideți să trecem la carbohidrați. V-am dat câteva exemple și pentru fibre, însă vreau să trecem și la carbohidrați ca să vedeți că nu sunt atât de răi și poți să îi consumi și poți să-ți iei energie, așa că nu-i mai elimina de pe lista ta. Carbohidrații poți să-ți iei din 1, number 1, ca de obicei ovăz. Poți să-ți iei carbohidrați la mic dejun ca să îți începi ziua într-o energie wow, ca de fiecare dată cum eu încep eu cu ovăzul meu dimineața. Așa că o sursă de carbohidrați foarte bună este ovăzul. Poți să îți iei carbohidrați din fructe. Un fruct pe care îl recomand pentru carbohidrați sunt bananele. Sau poți să-ți iei carbohidrați din mere, poți să-ți iei carbohidrați din foarte multe fructe și foarte multe legume. Mai ales legumele. Este important să adaugi legume la fiecare masă pe care o mănânci sau fructe între mese sau dimineața la micul dejun, pentru că astea sunt cele care practic îți dau cea mai multă energie și sunt bogate în carbohidrați sănătoși, așa că este important să le consumi și nu le evita. Încearcă să îți alegi fructele și legumele care îți plac ție cel mai mult, chiar dacă nu ești iubitor de fructe și legume, trebuie să existe acolo 2-3 pe care ai putea să le mănânci și nu le urăști atât de tare. O sursă bună de carbohidrați din legume sunt cartofii dulci și îi consum foarte des. Așa că dacă vrei o sursă bună de carbohidrați, poți să consumi cartofi dulci la masa ta, pentru că este o sursă foarte bună și chiar te-aș recomanda să o adaugi în alimentația ta. Altă sursă de carbohidrați pe care o poți consuma este orezul. Poți să adaugi orezul în alimentația ta. Poți să mănânci orez brown, care este mai sănătos, adică orez maro. Maro se spune? Maro. Cred că da. Orez brown, care este mai sănătos. Sau poți să consumi orezul alb, care este și el sănătos, și eu consum orezul alb pentru că nu-mi place orezul brown, însă ambele sunt o sursă bună de carbohidrați. Dar, în general, cei mai mulți carbohidrați îi poți lua din legume. Cum v-am spus și mai devreme, legumele ar trebui să aibă cel mai mult loc în farfuria ta. Cam atâta, dragilor, sper că v-au ajutat exemplele mele și sper că v-a ajutat acest video, pentru că am vorbit destul de mult și sper că v-am ajutat, chiar dacă am vorbit mult. Și sper că v-am dat o stare mai bună și o motivație acolo să începeți să mâncați puțin mai sănătos și să aveți mai multă încredere în voi atunci când vine vorba de mâncare, pentru că are un rol foarte important în rezultatele tale pe care le vei avea și are un rol important în multe alte lucruri despre cum arăți, cum gândești, cum vorbești, cum funcționezi și cum reacționezi la toate lucrurile. Și mâncarea chiar are un efect foarte mare asupra absolut tot ce faci tu în viața de zi cu zi, așa că ar trebui să te gândești puțin mai mult, să mănânci mai sănătos și să ai grijă ce pui în corpul tău. Mulțumesc din suflet că ai stat cu mine până la sfârșit. Sper că v-a ajutat acest video și dacă vreți mai multe videouri de genul acesta sau aveți alte idei sau alte videouri care credeți că ar fi interesante pentru voi, lasă un comentariu, voi ține cont și voi face acel content pentru voi. Nu uita să dai like acestui video dacă ți-a plăcut, dacă te-a ajutat și dacă crezi că este de folos pentru tine. Și nu uita să te abonezi la pagina mea de YouTube. Ca să te abonezi trebuie să apeși pe poza mea de acolo, este foarte important să te abonezi ca să nu ratezi niciun video, nu mai vreau să ratezi niciun video pe care îl postez aici, pentru că am început să postez și mai multe videouri cu informații pentru voi, așa că n-ai vrea să ratezi niciunul din aceste videouri și nu uita că vei găsi extrem de multe antrenamente pe pagina mea. Mulțumesc din suflet din nou că ai stat cu mine până la sfârșit, vă pup și ne vedem data viitoare!